Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii iulie. Eu sunt Ana Fotescu și vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele astrale ale lunii ce urmează parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți ascendentul și luna amplasate în harta natală, bineînțeles dacă vă cunoașteți aceste elemente, pentru că în modul acesta veți putea obține o imagine cât mai amplă asupra modului în care parcursul vostru se va desfășura în luna iulie. De asemenea, vreau să vă informez că acesta este un horoscop general, un horoscop informativ. Pentru analize detaliate, pentru analize individuale, vă invit să accesați secțiunea magazin a site-ului meu www.terapieprin-astrologie.ro, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi. Prin intermediul acestora veți putea descoperi răspunsuri la întrebări existențiale, la întrebări care au legătură cu planul iubirii, cu planul financiar, cu vocația voastră, cu menirea voastră pe acest pământ, cu planul sănătății, al sexualității, dar și cu modul în care interacționați cu cei din jurul vostru. De asemenea, tot prin intermediul astrologiei puteți intra în contact cu detalii legate de karma pe care o aveți sau cu care ați venit în această existență și de toate chestiunile care țin inclusiv de aspectul previzional al vieții voastre. Așadar, dragii mei, mă găsiți și pe rețelele de socializare Facebook și Instagram cu terapie prin astrologie și dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Haideți să vedem ce v-a pregătit luna iulie. Bun găsit, dragi nativei zodiei Leu, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii iulie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul sau luna amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. De asemenea, vă invit să urmăriți acest video și dacă aveți pe cineva apropiat născut în acest semn zodiacal, astfel încât să aflați cum va fi parcursul său în luna iulie. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Dragilor, pentru voi începutul de lună este unul foarte intens, pentru că pe data de 2 iulie Mercur va intra în semnul vostru zodiacal. Asta înseamnă că apare așa un soi de vervă în plan mental, în plan intelectual. Vorbim despre o minte ceva mai creativă, despre idei noi, despre dorința de a fi mai conectați cu ceea ce facem, de a găsi bucuria în ceea ce facem. Pentru voi acest lucru se întâmplă în segmentul contextelor sociale, iar aici veți dori probabil să fiți așa în centrul atenției, veți dori să comunicați mai mult, să fiți mai conectați cu prietenii voștri și să vă spuneți inclusiv, să zic așa, lucrurile care vă nemulțumesc, pe care poate le-ați ținut în interiorul vostru o perioadă lungă de timp. Ei bine, acum este o perioadă în care să lămuriți anumite lucruri, da? Să ajungeți așa la un soi de consens. Mai mult decât atât, în intervalul 8-9 iulie, luna vă va tranzita semnul zodiacal, ceea ce înseamnă că vorbim aici despre o emotivitate ceva mai mare și mai ales că luna va fi imediat după faza de lună nouă, ce va avea loc pe data de 6 iulie în semnul vecin în zodia Rac. Iar acest lucru va aduce în vedere posibilitatea unor noi obiective din punct de vedere financiar, din punct de vedere al carierei voastre, deci obiective pe termen lung. Însă, cumva, în intervalul 8-9, clar veți fi năpădiți de emoții, veți fi năpădiți de anumite nostalgii, veți dori să vă conectați profund cu o persoană dragă vouă, veți dori poate chiar să faceți o călătorie și să vă vedeți cu această persoană sau cu aceste persoane, astfel încât să vă reconectați. Totodată, pe 11 iulie, Venus va intra și ea în semnul vostru zodiacal. Și vorbim aici despre dorința de a vă conecta la partea de creativitate, la copilul interior. Pentru cei dintre voi care aveți copii, se pot crea contexte prielnice pentru a petrece timpul cu aceștia, pentru a avea activități distractive, activități creative, recreative cu aceștia, pentru a suda, ca să spun așa, relația dintre voi și copiii voștri. Deci este o perioadă bună
pentru voi luna iulie, pentru a vă conecta inclusiv la copilul interior. Pentru unii dintre voi pot ieși la suprafață anumite răni, anumite traume pe care le-ați tot acumulat de-a lungul vieții. Iar acum, în luna iulie, cu aceste tranzite astrale, aveți ocazia să vă conectați mult mai profund la copilul interior, astfel încât să deveniți mai conștienți de lucrurile de care aveți nevoie în viața voastră pentru a vă vindeca. De asemenea, este un moment bun în care să cerneți oamenii din jurul vostru, să faceți o selecție în cercul vostru social, să vedeți ce oameni se mai potrivesc nevoilor voastre din prezent și ce oameni nu, fără supărare, fără niciun fel de dramă exagerată, pur și simplu. Poate că a venit acel moment în care să puneți punct anumitor relații de prietenie, astfel încât să faceți loc în viața voastră unor oameni mult mai potriviți momentului în care vă aflați. Totodată este indicat să aveți grijă la, să zic așa, la manifestările dramatice, pentru că este multă încărcătură în zodia Leu și Leul, după cum bine știți, are această tendință de a dramatiza, de a se victimiza, de a exagera lucrurile în viața sa. Prin urmare, puteți să fiți ceva mai melodramatici. Dar una peste alta, fiind vorba de o fază de lună nouă, cumva veți fi deschiși către proiecte noi, către a vă stabili, așa cum v-am spus, o direcție, niște obiective mai clare în viața voastră pe termen mediu și lung, care vă vor ajuta să vă simțiți mai bine și cumva să vă găsiți un echilibru. Mijlocul lunii pentru voi aduce niște relații mai tensionate. Asta pentru că poate fi cineva în viața voastră, o persoană cu energie feminină, care să vă provoace fel de probleme și care să încerce să vă construiască o imagine negativă în fața celor din jurul vostru. Poate că este cineva care are resentimente față de voi și care încearcă să se răzbune pe voi prin fel de tertipuri. Fie pentru cei dintre voi care aveți copii, să fie cumva un soi de repercursiune, da, din neînțelegerile cu voi asupra copiilor. Fie această persoană vă poate crea probleme nu neapărat la locul de muncă, dar în fața anumitor colegi de la locul de muncă, da? Poate lua legătura cu aceștia, vă poate pune în fel de situații neplăcute, fie în contextul social din care faceți parte, fie în zona aceasta, în fața copiilor. Deci cumva există o persoană care încearcă să vă pună într-o lumină proastă, într-o lumină negativă. Deci fiți cu băgare de seamă la prezențele feminine din viața voastră, indiferent că sunteți bărbați, indiferent că sunteți femei, fiți cu băgare de seamă, pentru că este acolo un fel de dușman declarat în viața voastră care caută fel de metode prin care să se răzbune. Da? Așa că fiți cumva în gardă, fiți precauți, încercați să nu fiți naivi, pentru că un Mercur în Leu vorbește și de oarecare naivitate, pentru că dacă vouă vi se rostesc niște cuvinte frumoase care să vă măgulească, sunteți foarte ușor de manipulat. Așa că fiți atenți la persoanele care vă duc cu zăhărelul așa, pentru că, mai ales dacă nu aveți o relație bună cu acestea, adică știți că ceva scârție acolo, da? Să fiți cu băgare de seamă că dacă dintr-o dată își schimbă comportamentul și devin mieroase și devin foarte cumva atente cu voi, acolo este ceva, să zic așa, necurat la mijloc. Deci fiți atenți, încercați să nu fiți atât de creduli și de naivi și să fiți cumva în gardă și pregătiți pentru diferite situații cumva mai neplăcute. Pe final de lună, mai exact pe data de 22 iulie, soarele va trece în semnul vostru zodiacal. Prin urmare, la mulți ani tuturor celor dintre voi care începeți aniversările din acest moment și pe durata lunii august, să fiți sănătoși și binecuvântați. Dragii mei, deci pe 22 soarele intră în semnul vostru zodiacal. Vorbim aici despre un focus pe propria persoană, pe propriul destin, pe ideea de a ne ocupa de propria persoană, de a ne îngriji mai mult, de a conștientiza
ce dorește inima noastră. Soarele guvernează inima, soarele guvernează zodia Leu, deci soarele va fi la el acasă pe parcursul finalului de lună iulie și al lunii august. Așa că va trebui cumva să ne facem curaj, pentru că Leul vorbește despre curaj și despre putere, să intrăm în contact cu inimile noastre și să vedem ce se află acolo, ce avem de îndulcit, ce avem de oblojit, ce răni sunt acolo, cum ne putem noi conecta mai bine la dorințele inimii noastre, dorințele sincere ale inimii noastre, ce putem face în acest sens. Deci un final de lună care vine cu această, să zic așa, conștientizare. Mai mult decât atât, în sfera carierei veți da randament bun atâta timp cât nu vă lăsați afectați de chestiunile de la mijlocul lunii. Acea încărcătură negativă care poate apărea la mijlocul lunii în viața voastră și care vă poate perturba, vă poate deconcentra de la ceea ce aveți de făcut în planul carierei voastre. Așa cum v-am zis, există riscul ca cineva să încerce să vă strice imaginea, reputația în planul carierei, în planul social. Deci fiți atenți la oamenii cu care vă înconjurați, foarte atenți. Totodată poate avea loc un eveniment important, poate veți beneficia de un câștig spontan venit într-un cadru, să zic așa, relaxat. Poate că vă vin niște bani, pur și simplu, câștigați niște bani de unde nu vă așteptați, o anumită sumă de bani care să vă ajute să depășiți o anumită perioadă din viața voastră care vă, să zic așa, este încărcată cu diferite probleme de ordin financiar. Atenție la modul în care vă comunicați emoțiile, atenție la ceea ce alegeți să vorbiți cu cei din jurul vostru, atenție la modul în care vă manifestați față de persoanele din contextele voastre sociale. Fiți cu băgare de seamă că se pot întâmpla niște lucruri care să vă strice imaginea, care să vă strice până la urmă impresia pe care ați încercat să o formați în raport cu cei din jurul vostru. Deci fiți cu băgare de seamă. Totodată, pe data de 23 iulie, Soarele din Leu formează această opoziție cu Pluto retrograd din Vărsător. Deci atenție la relația cu familia, la relația cu membrii ai familiei voastre, fie că vorbim de mama și de tata, fie că vorbim de familia pe care v-ați creat-o ca și adulți, pentru că acolo pot apărea niște finaluri bruște, pot apărea niște vești cumva ceva mai dure, niște vești care schimbă fundamental direcția voastră, parcursul vostru profesional. Se poate întâmpla ceva în mediul acesta familial care să vă schimbe inclusiv traseul din punct de vedere profesional. Așa că fiți atenți pe final de lună, pentru că pot avea loc fel de evenimente bruște, evenimente spontane, care în primă fază pot părea, așa cum v-am zis, destul de dure, de neplăcute, dar care vin ca și răspuns la o amânare eternă a voastră, la ceva ce efectiv nu ați reușit să faceți până acum în viața voastră, iar acum cu aceste energii astrale lucrurile pur și simplu se întâmplă, nu vă mai întreabă, nu mai stau cu lugu-lugu, pur și simplu se petrec acele lucruri, tocmai ca voi să ajungeți pe linia destinului vostru. Așa că încercați să fiți atenți. Pe data de 26 iulie, Mercur va trece în semnul vecin vouă în zodia Fecioară, așa că se va pondera și partea aceasta de comunicare, nu va mai fi atât de exuberantă, cumva lucrurile vor deveni mai așezate, mai analitice, mai clare, da? Deci un final de lună cu de toate, și cu chestiuni care vin să așeze lucruri, dar și cu finaluri neașteptate, cu schimbări bruște, cu transformări fel de fel, tocmai pentru ca voi să efectiv să intrați pe calea destinului, să nu vă mai abateți, ăsta e destinul vostru și voi mergeți pe lângă el, da? Și atunci vine universul și vă ia frumușel și vă pune pe calea destinului. Dacă voi nu ați reușit să vedeți semnele de pe drum astfel încât să ajungeți singuri acolo, vine universul cu diferite evenimente și situații în viața voastră care să vă aducă acolo. Bun, dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Leu în luna iulie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile oracol. De această dată am ales oracolul celor 12 arhangheli. Curioasă să văd ce mesaj veți primi și ce arhanghel sau ce arhanghel vor dori să vă ghideze pe durata lunii iulie.
Un card a vrut deja să se întoarcă. Ok, au ieșit două carduri. Primul card, cel cu numărul 21. 2 cu 1, 3. Grația cea tainică a Arhanghelului Rafael, Arhanghelul vindecării. Poate unii dintre voi aveți anumite probleme de sănătate. Ei bine, Arhanghelul Rafael este cel care ne ajută să ne vindecăm. Ești alesul și protejatul meu. Ai atins o mare realizare în sfera armoniei tale lăuntrice și meriți să primești darul vindecării divine. Ești binecuvântat, inspirat și ghidat de alaiul meu ceresc. Wow! Deci poate a venit momentul să vindești ceva. Dacă nu este vorba despre o afecțiune fizică, poate că a venit momentul să vindești ceva din interiorul tău. Poate a venit momentul să-ți vindeci inima, să-ți vindeci sufletul, să vindeci anumite răni care sunt în subconștientul tău. Deci o perioadă bună pentru vindecare. Iar cel de-al doilea mesaj, wow, cardul cu numărul 1, grația cea tainică a Arhanghelului Gabriel, cel care vine cu vești bune și care ne conectează cu copilul nostru interior. Așa cum vă spuneam și vouă în partea de astrologie, pentru voi luna iulie vorbește despre conectarea voastră la copilul interior. Ești alesul și protejatul meu, ai atins o mare puritate lăuntrică și eu te ajut să-ți revelezi adevărul ultim divin în propria ființă. Ești binecuvântat, inspirat și ghidat de alaiul meu ceresc. Au ieșit două grații, dragii mei, de la cei doi arhangheli, deci două mesaje extrem de puternice pentru voi, pentru luna iulie. Sunteți ghidați de doi mari arhangheli. Cumva sper din suflet să integrați mesajele astea și să le dați voie să vă ocrotească și să vă ajute în parcursul lunii iulie, care va fi unul, așa cum v-am spus, destul de intens pentru voi. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna iulie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!